Deci, salutare tuturor, sunt Bodo și fac o promovare. Așa, îi fac o promovare unui prieten de-al meu care îl cheamă Paper Tutorials HD. Păi, el face o treabă foarte bună, adică mie îmi plac, cel puțin mie îmi plac videoclipurile lui. Se pricepe la Photoshop și la chestii din calculatoare, așa, și rugămintea mea la voi ar fi să-i dați și lui un subscribe, să-l ajutăm și pe el, că merită, face o treabă ca lumea și de ce nu, să ne ajutăm între noi, că doar ai și YouTube România, yeah, yeah. Așa, în fine, păi, na, să-l promovați și să mă promovați și pe mine, adică să mă aduc niște subscriberi. Și, păi, cam atât am avut de spus, vă mulțumesc și să nu uitați să-l promovați pe Claudiu, așa numeam la pe portolul HD, îl cheamă Claudiu, și să-l promovați că merită, face treabă ca lumea. Celor care vreți să știți mai multe despre Photoshop, uitați-vă la el. Și cam atât am avut de spus, vă mulțumesc de vizionare și ne vedem, cred că mâine, într-un video, să văd ce fac și eu și atât. Vă mulțumesc de vizionare și nu uitați să dați un subscribe, un like, un share, în fine ce vreți să pe acolo și să nu uitați să-l promovați pe Claudiu și hai pa!